Și bine v-am găsit la un episod din CSGO Betting. Da, sper că l-au zis și pe el. Suntem pe site Only Skins și tocmai m-a sunat și a zis că hai că mi-am făcut un paysafe de 50 de lei și să ai și tu ce să filmezi. Că oricum n-aveam chef să fac live în seara asta și nici nu prea puteam că trebuia să plec cu părinții. Și bun, avem 10 euro și dacă ne pică ceva mai scump o să-l vindem ca să facem un episod mai lung, ceea ce sperăm. Și ce o să deschidem? AVP, două AVP case, aici două AVP case, 3 euro fiecare și două AK, hai să ne uităm înăuntru. Bun, deci cu toții sperăm la orice foarte bun. Oricum, părerea mea e că ăsta e cel mai avantajos, deoarece aici avem Safari Mesh. În case-ul ăsta sunt cam 3 skin-uri de pe care n-ai putea face profit, astea fiind Safari Mesh, Snake Cam, Pit Viper, nici pe Wormgas și pe Sunny Leo faci puțin. Puțin pe minus. Nu, depinde de condiții. No, în fine. Așa, și în AK avem, aici e mai greu să spice ceva bun, dar Numai și dacă spică și dacă spică e mult mai bine să spice un case harden sau orice. sau... Bine, astea sunt visele ale noastre. Ok, înainte trebuie să mă asigur dacă filmăm. Da, bun. Că să deschidem fără... Bun, deschidem un AK. Eu deschid un AK. Nu, tu deschizi primul un AK, eu AVP, eu AK și tu AVP. Deci fiecare câte două, dacă ne pică ceva bun, deschidem și mai deschidem. Doamne ajută, rugați-vă pentru Hai să noi. dăm un free test bine înainte. Nu, Nu, deschide, dă-i. rugați-vă pentru noi. Haide. Te rog, nu. Dar Safari Mesh. De 50 de lei puteam să mâncăm frumos. Haide. Fătu-ți gura ta. Și eu, frate, dacă n-am văzut că s-o prima close. Haide, plânci, mă doare urechea dreaptă. Deci dacă luam un case hard în pula mea. Suntem și noi așa mai amărâți, cu 50 de lei mâncam bine. Da, nu suntem ca Maximilian Ioan care primește... Ba nu mă, taci odată. Vorbești prostii. Hai, rugați-vă pentru noi. Nu faceți sigur, te rog. Hai. Deja îți 25 de lei trag în nasul lor, mâncam o pizza. Vine mă! 9 euro! Vine mă! Îl vindem? Sau să-l păstrăm, dă-le în pula mea, după aia... Zici? Eu zic să le vindem, știi de ce? De ce? Adică nu știu... Mă, deci fii atent. Părerea mea, le păstrăm și mai facem un case opening de 50 de lei și punem și mâine și... Da, deci Auzi, o să dacă- facem alt episod, ok? Dacă se strâng, câți abonați ai tu? Aproape 200. 200. Dacă se strâng 40 de like-uri, mai facem, mâine facem alt episod. Deci dați share. Din nou. Îi dăm redeem, părerea. Da, Hai da. că așa skin. Da, dă-i odată! Inventory, hai să vedem. Hai să-l vedem. Oh my Vezi, asta scrie god. sol, vezi? Da, știu. Ai Deci stai, nu mai îmbla la ele, dă-le. Poate fac vreau ceva. Ok, acum tu deschizi un AK. Da. Mamă, jur, îmi tremură picioarele, ești prost. Uite. Ah. Dar știi care e ideea? Dacă deschideam pe CS, nu ne pica așa skin din 100 de euro. Adevărat, deci merită Big up la site, e foarte. big up, thumbs up. Big up. Hai mă să ne dea și un AK bun. Haide. Hai, încă un euro, vă rog, măcar. Stai. Nu ne dă roșu, un Fire Serpent de 200 de euro, sper că îi. Elite build Decent. 40, poți să-i dai sell. Păi normal că dăm sell, dăm close. Bun. Și acum mai avem o cutie de deschis. Avem 3,65. Stai, de fapt avem 4, mai avem 4 euro, mai deschidem un AVP case. Da. Deci haide, frate. Hai, rugați-vă pentru noi. Puneți stop acum la video. Puneți stop la video, scrieți Haide Hyperbeast. Așa scrieți. Da. Da tot. Și Asimov și... Orice. Hai, mă. Mamă! Doa!
Dai ser. Sel. Și ne mai trebuia foarte puțin. Da. Na, oricum. Practic, dacă ne gândim, n-am câștigat nimic, n-am pierdut nimic. Deci hai mă să-l vindem, dă-l în pizda, mă zic. Nu, pentru următorul episod, stai. Hai să se strângă. Na, bun. Deci cam ăsta a fost și episodul. Suntem pe plus cu 4... Ba nu, suntem pe minus cu 5 cenți. Da, suntem pe minus cu 5. Oh my god. No. Dar Cam ăsta a fost și episodul. Ne vedem în episodul următor. Pa, pa.